Salut! Oameni buni, prieteni dragi, de ceva timp a tot apărut acest curent de transformare, de motivație, depășirea limitelor, a prejudecăților, a crezilor, a valorilor și depășirea până acolo unde ne facem noi niște stele care sunt capabile de absolut orice volie în univers. Ei bine, până acolo tot acest concept funcționează pe niște pași, fiecare îl predă în felul său, fiecare îl transmite așa cum știe și cum a experimentat și el la rândul său. Și noi preluăm dintr-o paletă foarte mare de moduri motivaționale de transformare ceea ce ne place, ceea ce vrem și ceea ce avem chef să facem pentru a ne realiza visele. Așadar, fiecare terapeut sau trainer sau speaker vine cu un bagaj și îl predă în așa măsură încât prin puterea sa de transmisie sau de comunicare noi să preluăm și să facem ceva util cu acea informație, cunoaștere. Ce vă dau eu astăzi este un soi de experiență practică pe care dacă îl verificați, vă puteți să depășiți anumite lucruri și să ajungeți la altele, să dezvățați, să învățați anumite obiceiuri, tehnici de a face ceea ce îți propui. Să-i dăm drumul! Dragii mei prieteni, pentru voi am pregătit astăzi cu dragă inimă 5 secrete despre cum să faci ceea ce îți propui, cum să-ți atingi un anumit scop pe un termen limitat sau nelimitat, cum să-ți realizezi potențialul și visele pe care tu le ai, cum să ajungi o stea, cum să fii un soare, cum să fii o pasăre măiastră, cum să fii un vultur care își vânează prada de la înălțime, cum să fii ce vrei tu să fii. Despre această tehnică de a-ți depăși lucrurile prin automotivație, autocontrol, autoobservare, autodisciplină, vehiculul care ești tu și care te transformi într-o ființă care e capabilă să realizeze absolut tot ceea ce îți dorește. Zic să facem din acest video o tehnică pentru voi care vă poate arăta prin 5 pași simpli. De fapt nu sunt chiar simpli, sunt un pic mai complicați când îi verificați, despre cum puteți realiza exact ce vă propuneți în clipa în care vă propuneți, fără să vă mai lăsați pe o parte și pe alta că plouă, că mi-e frică, că nu am haine, că nu am resurse, că nu am bani, că nu am relații, fără să mai dați vina pe lucruri din exterior, ci doar observându-vă sau observându-ne în interiorul nostru modul de funcționare. 1. Evită gândirea și urmează planul. Da? De cele mai multe ori când am un plan, vreau să fac mâine, să mă trezesc la 5 ca să mă apuc de un lucru. Dacă mi-apare altceva în cap și stau pe acele gânduri că nu sunt, că o să-mi fie somn, că nu știu cum o să mă descurc, că o să am timp să beau cafea, o să-mi iau micul dejun, etc. Gândirea asta de multe ori vine și stagnează sau oprește sau, dacă vrei, penalizează, faultează obiectivul. Dacă urmezi planul și dacă chiar ți-ai pus în cap asta, evită să te mai gândești la asta pe parcursul acestei zile, dacă mâine vreau să mă trezesc la 5, și să caut cât de mult pot eu să urmez acest plan fără să-l mai trec prin alte filtre, noțiuni, pentru că mintea mea mă va trișa și va face tot cum vrea ea. 2. Alege ce să sacrifici în fiecare lucru pe care tu ți-l propui și vrei să-l realizezi. Un lucru e nevoie, conform filozofiei timpului, să-l sacrifici. Îl sacrifici ori timpul cu bere cu băieții, ori statul și pierdut timpul pe la telefon cu oameni care nu sunt de folos, ori stat cu niște prieteni care nu-ți dau nimic în interiorul tău, ori poate timpul în trafic ți-l structurezi mai repede, ori timpul pe care îl dai alegerii sau dilemelor pe care le ai. Vezi ce sacrifici, puneți pe hârtie sau observă ce ți-a cel mai mult timp să faci și acel timp dedică-l către realizarea țelului, obiectivului, scopului tău. 3. Învață-ți mecanica și vezi cât de mult te limitează aceasta. Din nefericire, mecanica noastră interioară are niște ritualuri pe care le face zi de zi, de privit, ascultat, lucrat cu mâinile
capul, cu emoția, cu trupul, într-o anumită ordine. De exemplu, dimineața am un ritual, la prânz am un ritual, la muncă am un ritual, cu familia am un ritual și cam aceeași mecanică, obișnuință se întâmplă zi de zi. Dacă observ și văd că ea îmi stă, de fapt, ca o barieră care îmi limitează mie ceea ce vreau să fac în plus pentru mine, atunci, observând-o, pot trișa și o pot înlătura în cele din urmă, făcând loc timpului sau energiei sau resurselor mele interioare ca să-mi realizez acel scop. Dacă îți observi aceste ticuri, ritualuri pe care le ai, nu le lua prea personal și doar observă, le vezi cum sunt sus și ticuri mentale care vin foarte mult din modul în care gândim, din ce gânduri apar, sunt ticuri emoționale care vin din modul de atașament sau ce vrem să facem pentru ceilalți, sunt ticuri care vin din partea instinctiv-motorie, din modul nostru de mișcare și de acțiune. Cât de mult dai pe spălatul vaselor, cât de mult dai timp pe scrierea unui e-mail, cât de mult dai pe modul tău de interacțiune fizică cu ceilalți. Așadar, aceste rutine din viața noastră sunt părți mecanice care funcționează cam la fel și nu lasă loc să investim pentru alegerea sau realizarea obiectivului nostru. 4. Atașează-te emoțional de acest plan pe care tu l-ai. Partea emoțională este o uriașă capacitate de investiție, e ca o flacără pe care tu o aprinzi înăuntru nostru pentru ce vrei să faci. Dacă, de exemplu, ai un scop să-ți faci o casă, imaginează-ți voluntar și pune o flacără că în acea casă tu o să realizezi cele mai frumoase și împlinitoare lucruri din viața ta. O să ai o familie foarte frumoasă, numeroasă, cu multe roade și vei fi pe deplin fericit în ea. Dacă te atașezi emoțional de această idee și îți urmezi planul, atunci vei putea trece peste gândurile care te vor spune că nu am resurse, nu am bani, nu am prieteni, nu am un job, peste partea instinctiv-motorie care te va face să te trezești la 2 dimineața ca să te apuci efectiv de treabă, să muncești mai mult, să realizezi cu mintea, cu inima, cu trupul tău mai mult decât ai făcut-o până acum. Atașarea emoțională este și o capacitate de a genera voință atunci când aceasta dispare. Pentru că dacă vezi după 1 an, 2, 3 n-ai realizat și totuși ai în tine flacăra ca să ai casa ta, atașarea emoțională va veni și va susține și va da energie și mai mare după aia ca să o realizezi. Deci atașamentul emoțional este un secret pe care oricine îl face să atașează de ceea ce vrea să facă, îi va fi mai ușor și se va simți mai împlinit, mai bine în fiecare moment în care face sau urmează acel plan. Și 5. Obiectivul tău este educația ta, nu este doar o realizare. Dacă ți iese sau dacă nu ți iese un pas sau un plan, ia-o ca o marjă de eroare când s-a întâmplat și ca o educație, că ai învățat ceva din asta. Dacă îți tratezi realizările că gata, am făcut asta, sunt foarte tare și ai uitat de tot pași sau de tot procesul în sine și nu te-ai bucurat în timpul procesului, atunci realizarea nu o să fie prea bogată. Dar dacă, în schimb, pașii pe care tu îi faci, momentele pe care tu le oferi, le investești în acest plan, te observi pe tine, te educi pe tine, te disciplinezi pe tine, te automotivezi pe tine, acest proces de educație o să fie, să zic, arma ta din desagă sau mâncarea ta din desagă și vei putea să te bucuri de fiecare pas pe care l-ai în acest plan, iar realizarea o să vină mult mai ușor după aceea. Aveți 5 secrete despre cum să faceți ceea ce vă propuneți, cum să realizați ceea ce vă propuneți și să vă urmați fie că e un pas mic, fie că e un pas mare, aceste 5 cu siguranță verificate vă vor duce să vă realizați scopul. Să vă fie de bine, dragilor!